Bună ziua tuturor colegilor columbofili! Suntem în data de 17/7/2024, la 2 zile după desfășurarea etapei de maraton Kaunas Național, organizată de către colegii de la filiala Bacău, unde am ales să participăm cu un lot mai restrâns de porumbei care au fost reproduși în vara anului trecut, mai târziu, în lunile iulie-august chiar, și câțiva porumbei ale căror origini găsim și porumbei de fond. Vrem să discutăm câteva lucruri despre porumbei care au reușit să obțină rezultate bunișoare, zic eu, la această etapă și modul cum i-am pregătit și ceea ce facem pentru recuperarea acestora și pregătirea pentru etapele următoare. Din capul locului trebuie să spunem că etapa a avut un grad de dificultate ridicat datorită faptului că ne confruntăm în această perioadă cu cod roșu de caniculă, iar condițiile de concurs sunt foarte grele. Mai mult de atât, participând cu un lot de porumbei tineri cu experiență puțină, mulți sau câțiva dintre aceștia n-au reușit încă să schimbe toate penile de pui. Pentru pregătirea acestor porumbei n-am făcut nimic deosebit. Programul de pregătire a fost făcut pentru porumbei care participă în weekendul următor la etapa de maraton extrem, Madona Național, iar anterior etapei, chiar mai mult de atât, anterior etapei de Kaunas, am preferat să administrăm porumbeilor timp de vreo 3 zile uleiul de arahide în combinație cu triconatura, iar în apă tricogul. Bineînțeles că câteva zile înainte de îmbarcare, cred că vreo 2-3 zile, am administrat porumbeilor în apă Magic, iar mâncarea de care au beneficiat aceștia a fost o mâncare mai ușoară. Nu am folosit mâncare pentru încărcare, mâncare energie, doar mâncarea care o administrăm tot timpul săptămânii, formată din 57-le de la Van Robais cu încă câteva sortimente de mâncare ușoară, la care am adăugat dinamicul 184 de la Van Robais și cam atât. Am preferat ca să meargă la această etapă cu o mâncare mai ușoară, pentru a nu strica programul porumbeilor pe care îi pregătim pentru etapa de Madona Național. Cu toate acestea, porumbeii s-au mișcat destul de bine. Am reușit să clasăm, cred că destul de bine, cu locurile 12, 15, 16, 30 pe centrul Suceava din aproximativ 2000 de porumbei și locul 4 la crescător din 194 de crescători, cred, iar pe total lansare locurile 200, 204, 222 și 300 și ceva din un numeric de 14.000 și 600 și ceva de porumbei, cred, locul 28 la crescător din 1036 de crescători. Vrem să prezentăm câțiva porumbei care s-au evidențiat la această etapă și să vorbim și despre originea acestuia. Primul mascul sosit pe crescătorie este masculul 203770 din anul 2022, un frumos mascul. El este nepot din Andreea, tata este un fiu din Andreea cu Vijnadul 788, iar mama acestuia este porumbița care în anul 2021 a obținut locul 3 național la General Fui. Este un porumbel cu o talie mijlocie spre mare, cu o aripă foarte bună, braț puternic, foarte echilibrat, foarte frumos. Al doilea porumbel, nominalizat în echipă și cu care am reușit să facem echipa, este un porumbel reprodus din... Deci tata acestui porumbel este
un fiu din campioana 338 cu Lloyd Junior, iar mama acestui porumbel este o porumbiță nepoata lui Super Vaernevic, concurată cu rezultate foarte bune în anii anterior la etapele de fond. Un porumbel cu o talie mult mai mică, am putea spune o talie medie spre mică, foarte energic, o vitalitate foarte bună, iar am mai adus aici încă două porumbițe care, în ciuda vârstei foarte mică, s-au descurcat cu succes, au reușit să claseze foarte bine. Deci este vorba de porumbița 1283 906, o porumbiță foarte frumoasă, care mi este foarte dragă. Este soră bună cu campioana 338. Este reprodusă undeva la sfârșitul lunii iulie al anului trecut. Se poate observa că are schimbate doar 1, 2, 3, 4 pene. Deci porumbița, și una căzută 5 pene. Deci a zburat cu 5 pene de pui. A sosit prima pe crescătorie la etapa anterioară, la Ionava, unde a avut de parcurs 860 de km. Iar la această etapă, unde am avut distanța de 780 de km, a sosit a patra pe crescătorie. Mai avem aici încă o porumbiță tânără, pe care o considerăm de mare perspectivă. O porumbiță de o talie mijlocie spre mică, care este semisoră cu primul porumbel sosit pe crescătorie. La fel, porumbiță care a schimbat doar 5 pene de pui. Foarte drăguță. Ea este nepoată din Andreea, nepoată din Vijnadul bătrân și din Moțata. Porumbiță care probabil nu va mai fi angajată în acest an, va fi lăsată pentru anul următor. Vrem să spunem și câteva lucruri despre modul cum au fost așteptați și cum am lucrat pentru recuperarea acestor porumbei, deoarece ei se află în compartiment cu porumbeii care îi pregătim pentru etapa de Madonna, de extrem. Am preferat să le administrăm electroliții în apă de băut, iar proteina și dezinfecția gușii să o facem individual. Astfel, prima dată am administrat Protein Tab cu dezinfectantul de gușă, deci seara, iar în zilele următoare am mai administrat încă câte o tabletă de Biotix, de Protein Tab și Biotix. Pe această cale urăm colegilor columbofili mult succes la etapele naționale din weekendul care urmează și să auzim numai de bine.